O să înțeleg cum poți să spui că iubești pe cineva și să spui că iubești și că nu știi ce să mai faci și în secunda următoare am văzut altceva și spune-mi tu cine a greșit mai mult. Crezi că e ok să te porți mereu în gând? Hai la o plimbare să te fac să zâmbești iar. Ne ridicăm sigur când sfârșitul este clar. Noi doi am clădit ceva frumos, aruncam cu zâmbete când cerul era noros. Privirea ta m-a făcut să înțeleg că eu eram jumătate pe când tu mi-erai întreg. Degeaba spui că e prima ta iubire, cu mine ai trăit ce nu vei trăi cu nimeni. Degeaba spui că e prima ta iubire, cu mine ai trăit ce nu vei trăi cu nimeni. Degeaba spui că el îți e alinare, hai fi sinceră cu mine când ți-a dăruit o floare. Cu mine aveai zâmbete, ne-am mai și certat, ne-am aruncat și cuvinte pe care le-am regretat. Cum e în brațele lui, oare te gândești la mine? Mai bine că ne-am oprit, că noi nu ne făceam bine. Să mai luptăm, să închidem ranele și să terminăm. Hai să ne lovim, să mai luptăm, să închidem ranele și să terminăm. Noi doi ne zâmbeam și când ploua, te strângeam tare la piept când tuna și fulgera. Voiam să te protejez, îmi erai prioritate, dar certurile apăreau în fiecare noapte. Știi că ți-am spus că eu sunt greu de iubit, ai fost de acord să lupți, cel puțin așa ai mințit. Mă completai, în tine vedeam frumosul, dar de la un tip între noi tu nu vedeai rostul. Hai să ne amintim când ne plimbam prin oraș, tu începeai să cânti și să mă pup pe obraz. Sau când ieșeam cu rolele pe întreg bulevardul, în fața liceului stăteam, râdeam unul de altul. Și am fost primul băiat cu care ai dormit, dar poate pentru tine asta n-a însemnat nimic. Veneam cu flori atunci când noi ne certam, dar te-ai împăcat cu fostul pe când erai tot ce aveam. Să mai luptăm. Vorbim acasă, nu mai fi stresat, că e bolnăvești. Aș vrea să spun mai mult, dar nu pot. Eu am amuzat, nu? De? spune, să te aud. Ești cu moarte. Fiți supărată că pe tine te-a legat, nu uite. Să știi că te poți răzgândi. Da, oare poți să și refuzi? Opa! Nu vine. Nu, bine, eu și crezătoare, stai cu minte mânzo. Stai tu cu minte, mă. Are gând să faci